lasvegas.ro. Casino, pariuri online. Eveniment susținut de lasvegas.ro. Casino, pariuri online. Eveniment susținut de lasvegas.ro. Casino, pariuri online. Și meciul cu Gianni Chiriță destul de solid, adică... Acolo era vorba despre un om de televiziune, Andy Constantin Burlacu, așa cum show-ul la care a participat. Și Gianni Chiriță, știe toată lumea din fotbal, din Opa, l-a și luat. L-a luat pe sus, i-a pus și dă gol de până. Bun, de două aruncări, da, aruncări foarte bune, dar încerc o ghilotină acolo. Am văzut, dar a scăpat. Lovituri puternice în cap. Dar nu știe să se apere. Dacă stai să te uiți la Neveu, nu prea știe să se apere. Nu, cred că a avut altă strategie pentru lupta asta. Mă tem că s-a gândit că va sta mai mult în picioare decât la sol. Nu văd acolo nicio priză. Păi da, acum, dacă știu eu bine de pe stradă, așa Neveu se dă din picioare. Și pe la spate. Iată pe... Aș zice că își merită titlul de main event acest meci, dragilor. Da, într-adevăr, deja se apără, practic nu mai luptă Neveu. A prins o priză bună acolo, dar nu e o priză care să-l ducă la bătaie. Încearcă Iancu acum de la spate să-l finalizeze pe adversar, să vedem că va reuși acest lucru. Nu a băgat foarte bine antebrațul, a trebuit să fie... Se vede, da. În gâtul adversarului, să facă priză cu cealaltă mână, să strângă, să încerce să-l stranguleze de la spate pe Neveu. În orice caz a fost un început furtunos al lui Ster. Dacă se urcă peste el, are mai multe șanse să-l finalizeze. Încă o dată o inversare a lui Iancu Sterp, să vedem. Bagă antebrațul, Yamato Zaharia foarte atent acolo, arbitrul din pentru acest meci. Foarte experimentat Yamato Zaharia. Lui știu că tu ai cochetat o perioadă bună de timp cu sălile de sport și ai luat contact cu ceva sport. Am făcut și eu MMA cu Tudor și știu exact ce înseamnă efortul atunci când te prăbușești la sol și încerci să faci un submission pentru adversar, fiindcă toți mușchii corpului sunt încordați la maxim. Da, și sunt în poziție amândoi acum, și cel care încearcă să finalizeze și cel care e acolo, pentru că nu-i puțin lucru să îl ții pe celălalt împotriva voinței lui, normal. Da, și dacă nu reușești din prima să-l finalizezi, mai ales pentru ei care nu sunt foarte experimentați în acest gen de sport, atunci obosești și se vede în luptele profesioniste de-a lungul timpului, s-a văzut acest lucru, că sunt unii care reușesc 1, 2, 3, poate și 4 reprize să-l chinuie pe celălalt, dar în a 5-a, pentru că au obosit, celălalt întoarce meciul. Da, uite, vezi aici, n-a prins o priză corespunzătoare, nu l-are la mână nici la... Da. A scăpat Neveu, cred că termină repriza asta fără să fie finalizată. Pe final de repriză, da, s-a gong, oprește-te. Înaltă ținută. A fost la foarte multe... Pe vremurile ele se transmiteau pe Pro TV, erau foarte multe evenimente. Dar sunt mirat că această gală, sunt mirat și plăcut impresionat, de ce să nu recunosc că această gală a prezentat, iată, cel puțin 3 meciuri absolut legate. Uite, vezi, a intrat tare, era de așteptat, pentru că știe că... Eu cred că și interesul în jurul galei este foarte mare. Dacă ar fi fost într-o sală cu public, cu siguranță s-ar fi umplut. Sigur că da. Păi aveam adineauri 23.000 în live pe TikTok în pauză. Deci nici măcar nu avem voie să transmitem meciurile în live. Și atunci în pauze, discuțiile cu boxerii, cu competitorii, să zicem. Și am primit foarte multe mesaje de-a lungul meciurilor pe care le-am comentat până acum. Și într-adevăr foarte multă lume. Uite, din nou e pierdut. Nu mai are reacție propriu zis. Da, și Iancu acum l-a prins într-o poziție în care poate să-l finalizeze ground and pound, așa cum spun americanii. El poate să duce după o finalizare. Uite, acum dacă face o strangulare... L-a întins foarte bine, bate, a fost un tap-out, și este victorie. Gata, ți-am zis. A fost victorie. S-a văzut clar că l-a prins bine la... Printr-o strangulare spectaculoasă, în aplauzele voastre pentru Col
colțul roșu, Ianco! Eveniment